perfect. Cuvântul ăsta mi-e străin, pierdut pe undeva la fundul sticlelor de vin. Perfect, eu nu mai cred că am fost vreodată. Știi că nici tu n-ai fost perfecțiunea întruchipată. Și am păcate prea multe să le spun, pe tine te vroiam, o sfântă ce nebun. Nu, niciunul dintre noi n-a fost un sfânt, și toate astea au un cost. Și tu și eu avem greșeli nenumărate, lupte pierdute și uitate. Și te-ai să simți că vrei să pleci departe, să-ți amintești ce ți-am spus în prima noapte. Pentru ochii ăia verzi e așa luca albele, aș pierde războaiele, în viața asta, în fața ta.